Bine ați venit la Disneyland Shanghai! O să scoatați de poliții. Fix așa vizualizam activitățile la Disney. Cât costă o zi la Disneyland Shanghai? Pur și simplu treburi, nu mai pot. În fața castelului este labirintul Alice din Țara Minunilor. Au și un banchet legal. Merge la Pirații din Caraibe. Andrei o să se dea în monstruozitatea asta de montaie rus. Am simțit puțin că mi se întoarce stomacul acolo. Prințul meu nu este deloc entuziasmat că suntem la castel, dar eu sunt fiartă. Începe cel mai mișto vlog. Vizionare plăcută. Se întâlnesc ăștia, da? Bună dimineața, ziua 2 din Shanghai, așa ne începem vlogul de la Disneyland. Mergem cu taxi la Disneyland, facem 50 de minute și a costat vreo 60 de lei cursa. 40 de minute mai târziu am ajuns. Oh my god! Primul nostru Disneyland. Am intrat în parc, am fost gârcit și nu ne-am luat bilete din alea cu Fast Pass, pentru că am înțeles că nu e atât de aglomerat, dar pare destul de multă lume. Să știți că nu a durat mult intrarea până aici. Am vrut să ne arunci în primă fază trepiedul, adică selfie stick-ul, dar eu am selfie stick scump în pana mea și m-am săturat de chestiile astea pe care mi le tot arunc în China. Și eu aș cumpăra de aici, dar au numai mizerii. Cum ne-au aruncat bateria externă, am luat 2 baterii, niciuna nu face nici jumate din cât aveam noi. Și am zis, păi cum, că-l vreau înapoi. Și ne-au dus, am fost escortați de poliții ca să depozităm un selfie stick. Intrăm într-un final. Doamne, ce frumos e în interior! Vai! Uitați ce drăguții! Uite! Până la final îți voi arăta 11 activități pe care noi le-am făcut la Disneyland Shanghai într-o singură zi și un buget de călătorie realist, cât costă de fapt o zi ca să petreci aici la Disneyland Shanghai. Bine, acum ca să fiu sinceră, urmează și niște păreri așa mai nefiltrate din partea noastră în urma experimentării curselor respective, dar las că vedeți voi după aia. Mamă, ce tare e! Ratatouille, vezi? Cred că stau să mănânci, mă. Stau să mănânci ceva. Am ajuns la Disneyland, este foarte aglomerat, este foarte plin. O zi de vineri în luna decembrie, deci în extra sezon. Haideți să vedem cum va fi în continuare și dacă va trebui să ne luăm până la urmă Fast Pass, pentru că am intrat până acum cu biletul standard. Ne-am făcut toate pozele din lume, am făcut toate scripturile pentru toate reels-urile și acum abia mergem către Zootopia. Este cea mai aglomerată atracție de aici. Intrăm în Zootopia. Este, da, aglomerat, da, este. Ce fain e! Asta e singurul din lume care are Zootopia. Noi chiar ieri ne-am uitat la primul film. Aproape la tot, că am adormit. O să mergem și noi cu cursa asta. Eu nu prea știu să mă distrez așa la bălciri, că nu m-am dat niciodată, nici când eram mică. Dar e un început pentru toate, nu? Ce aglomerată e! Merge priority, frate, și costă 180 de yuan de persoană, adică vreo 110-120 de lei priority de persoană și noi nu ne cumpărasem, dar
Vă dați seama, cei care au cumpărat, că stau și intră la fel ca oricine, că nu pot să facă diferența, că nu le merg deloc aparatele să scaneze. Ce mișto e. Ce tare e. E un fel și de muzeu, vezi? Da. Nu e doar cursa în sine. 欢迎大家来到动物场景局。这款喜欢什么越狱吗？肯定是要越狱的。我在墙上挂味儿。Fac eu pentru YouTube. Am stat aici la coadă 2 vieți jumate, Da. dacă n-ar fi mers așa. Da. Nu puteam să vizualizăm cât era de mare în interior. A fost până la urmă în avantajul nostru, că nu a fost priority, că ne-au băgat super, ultra repede. 主体刘局长，我们知道他们又在哪儿了。什么？在哪儿？鱼白掌鱼管公司。把所有警员都派到冰川镇。万一他们搞砸了，你们俩要负责。冰川镇。万一他们搞砸了，你们俩要负责。不对，虽然这是你们的第一次。别动！别动！警察！他们要把我带到火车那儿！把尽快来呀！把火车开起来！ 你们双双加入我们的课程，开灯。真的是叫裸体冥想术。这是。轮到你们了。Plângea maxim. Plângeam de mă pișa pe bine, uite. Fac o poză? Și-a luat Andrei urechile. El este vulpița. Tocmai am făcut cursa de la Zootopia. A fost extraordinar. Am plâns o grămadă. N-am vrut deloc să filmăm pentru că nu m-am mai dat niciodată în genul acesta de curse și n-am știut cum o să fie. Și am văzut multe videoclipuri în care oamenii își pierdeau telefoanele și m-a stresat chestia asta, că practic în China depind 100% de telefon. Da, a fost extraordinar. Deci a fost atât de lin și de frumos, te dădeai pe gheață, erau holograme, erau tot felul de animații. A fost extrem, extrem de frumos. Adică am plâns nu de frică, am plâns de bucurie, pentru că niciodată nu m-am dat în nimic la târgurile la bălciuri, nu m-am dat în nimic, când mi-era frică și m-am bucurat că fac acest lucru, pentru că în mod normal m-aș fi temut foarte tare
și m-am bucurat că am ales să nu mă tem și să fac ceva în afara zonei mele de confort și a rezultat ceva super fain și acum vreau să mă dau în toate. Acum ne luăm niște din astea medii, adică ne luăm popsicles, ne luăm înghețată cum făceau ei în film. Ne-am luat de 45 de yuani înghețată. Pe un sandwich cu vită și ciuperci am dat 75 de yuani, adică vreo 50 de lei. Sticla asta de Pepsi a costat 15 yuani, adică vreo 9 lei. Și apa 10 yuani, adică 6 lei. Acum așteptăm la cursa celor 7 pitici. În mod normal găsim și pe aplicație genul acesta de informații, câte minute trebuie să așteptăm ca să intrăm. Dar eu cred că o să miște mai repede de 90 de minute, pentru că la Zootopia scria 180 de minute și am intrat în 10 minute, 15. Deci, aparent am avut noroc la Zootopia. Aparent este important să vă luați priority. Citisem și eu că este util, dar m-am gândit că am auzit că la Disneyland Shanghai nu sunt așa de mari cozile. Cred că oamenii ziceau în comparație cu alte parcuri la care au fost, pentru că noi deja stăm de 35 de minute aici la coadă și în mină o să mai fi multe alte persoane cu siguranță. Așa că luați-vă priority. Noi folosim aplicația. Este cât de cât actualizată în timp real, adică arată care este timpul de așteptare pentru fiecare cursă. Noi suntem la acesta. Ce tare e! Și îți arată detalii despre toate. Și tot aici găsiți la dining, sunt toate restaurantele și, de exemplu, ai cu distanță, în funcție de unde ești tu localizat. Și, de exemplu, nouă ne face cu ochiul. Cred că ăsta era. Nu, ăsta e gelato, cred. Ăsta e gelato, da. Ne-am uitat aproape la toate, când dacă stăm de atâta timp. Uite, și chipmunk. Și îți arată la toate ce mâncare ai. N-au alte poze. Adică e interesant și e bine gândit. Merită. Hai că am intrat în mina piticilor și urmează să mergem către curse acum. Mama, a fost groaznic, sper din suflet că s-a terminat. Deci, pur și simplu tremur, nu mai pot, nu ne-am lăsat să mergem împreună. Și deci după ce am așteptat atâta timp, nu ne-au lăsat să stăm împreună, frate. Gen, trebuia să mai plătim bani ca să stăm unul lângă altul la cursă. Oricum tremur, a fost nașpa. Lui Andrei a plăcut, înțeleg. Probabil că mi-ar fi plăcut și mie dacă eram mai cu adrenalina, dar așa m-a stresat foarte tare. Nu o să mă mai dau, ăsta a fost prima și ultima, dar măcar am încercat ceva nou. Dacă mă credeți că abia filmez, că încă tremur. Atât de intens a fost. A fost montaie rus din ăla clasic, numai că eu cum n-am mai fost, n-am știut cum e. A fost foarte scary. Au și un banchet regal până la ora 2 cu câteva preparate. Îmi place muzica aici la castel. Îți dă așa un vibe.
place. O să ne mai întoarcem la castel. Acum mergem să mâncăm ceva. O pizza poate, vedem ce găsim. Dar o să ne mai întoarcem la castel. Oricum sper că în seara asta, fingers crossed, că o să prindem și spectacolul cu artificii. Ca să mergem să mâncăm la Donald's, a trebuit să ieșim din parc. Dar totuși totul e tot Disneyland. Adică de ce am ieșit? Că nu înțeleg. Mă rog, noi o să mâncăm aici. Și aici este ceea ce ne-am comandat. Prânzul costă 334 de yuan, adică vreo 210 lei. Cum e să bei apă caldă? Este foarte rău, nu pot să beau apă caldă și ei ne tot aduc apă caldă. Și dacă ți-e frig la mâini, e ok să te încălzești la ea, dar altfel nu văd rost. Legat de cursă, mie mi-a plăcut foarte mult, mă așteptam să fie puțin mai dură, puțin mai așa. Dar a fost ok, mie mi-a plăcut. Elenei nu i-a plăcut, a zis că nu mai încearcă niciodată. Eu abia aștept să o încerci pe aia de tron. Pizza a fost 98 de lei, cartofii a fost 23 și felul acesta de mâncare a fost 85. A fost bunuță masa aici la Donald. Acum reintrăm la Disney. Trebuie să intrăm cu aceleași bilete. Doamne, ce frumos a fost parada! Ți-a plăcut la paradă? Ți-a plăcut la paradă? Foarte mult, da. Și mie. Aveți inclusiv hartă pe care puteți să o folosiți de la un obiectiv la altul. Puneți cu inimioară la favorite și mergeți. E foarte bine integrată. Acum mergem la Pirații din Caraibe. Mergem la Pirații din Caraibe. De ce merge toată lumea repede? Jur că eu nu m-am așteptat să fie așa la Disneyland. Să ai numai cozi din astea așa în cer. Nu m-am așteptat. Dar așa e peste tot. Cred că intrăm în barcă acum. Nu ne-am luat nici aici priority, dar a mers repede coada. Zicea 20 de minute, dar sigur intrăm mult mai repede de atât. Da, da. 船长为您效劳。好了，我们现在就去抢戴维顿斯的沉落宝藏。
ce ochi mari aveam. Tocmai am terminat Pirații din Caraibe, cursa Piraților din Caraibe și vă zic sincer, e cea mai șmecheră din tot parcul Disney din Shanghai. Bine, noi am fost în 3 curse până acum, dar așa am citit și chiar confirmăm că a fost cea mai tare dintre cele 3 pe care le-am făcut până acum. Hangar! Am mai intrat la una surpriză tot cu pirați. Ceva cu viața secretă, ceva. Oh! Pichia Pirate Name. Ah, uite ce mișto! Ah, mă, ce tare! Ha? Jos? Unde? Ah, da, hai aici prima oară. 在这一层甲板上一共5根， Oh, 找找， ce bogăție aici are 还 băiatul. 长什么动静？ Ia uitați cum suntem fix pe vaporul eșuat, așa într-o râlă. E mișto. Asta e un restaurant unde am văzut ca o chestie de ciocolată foarte interesantă. Pe asta ne-am urcat, pe vaporul ăsta. Încă o apă și un suc, 25 de ioane, adică vreo 14-15 lei. Sunt și o grămadă de băi, toate gratuite. Și sunt decente. Serios, face curat. A 5-a cursă, Soaring Over the Horizon, zice că timpul de așteptare este 60 de minute. Mai era și muzică? Da, nici aici n-am la priority și merge foarte repede. Andrei este foarte entuziasmat despre ceea ce am trăit la Pirații din Caraibe. Foarte mult mi-a plăcut, extraordinar. Ce ți-a plăcut? Nu știu, atmosfera, peisajul, sunetele, tot mi-a plăcut, absolut tot. Și ți-a plăcut mai mult decât prima? Da, mi-a plăcut mai mult decât prima. Mi-a plăcut și prima mult, dar parcă Pirații care a fost ceva... Și că a fost pe apă, că eram în barcă. Eu cred că a fost și de la asta efectul. Da, nu știu dacă neapărat asta, dar mi-a plăcut. Dar de la ce crezi? De la cum De la erau culori, proiecțiile de la- alea? Exact, culorile erau totul fosforescent, așa, luminau, Da. clipeau toate chestiile, dar clipeau nu să te doară ochiul. Vulpoiul meu. Bă, ce mișto e decorul așa la toate, cum stai să aștepți să intre pe coloanele astea, pe cotloanele astea. Un pic al steak? Un pic, a? De 30 de minute tot așteptăm. Și pare că este interminabilă coada. 40 de minute mai târziu, 50 de minute mai târziu. 看来大家都掌握了。 O să zburăm aici. O să fim într-un balon cu aer cald acum. Ia uitați pe ce scaune stăm. Nu știu cum o să fie, o să ne ridicăm. Așa arată. Și astea o să ridice, o să dea senzația de zbor.
A fost foarte lungă. Ție? Da, vreo 45 de minute, 50 cât a durat. Peste 50. A făcut foarte mult, a fost ca cum e bila din Las Vegas, doar că la o scară mult mai mică și mult mai low. Dar ceva de gen, un ecran mare, ne-au ridicat niște scaune, ne-au tot bălângănit pe acolo. Un fel de napolitană de la Chipmunks, de la Chip and Dale, cu ciocolată, 50 de yuani. E și mai frumos acum seara când e luminat așa. Uite cum stau oamenii pe jos ca să prindă loc în primul rând la aia, cum se cheamă, am uitat, paradă. Au dat drumul la piață de pe clădiri. E așa de frumos seara, Doamne, au băgat și zăpada asta, e foarte fain. Păi deci chinezii și jucăriile. Uite ce interesant este. Era un personaj, dar nu mai știu de unde era, că eu îl știu. Era de treabă. Ia să mai vedem ce mai găsim pe aici. Ce tare, ce frumos este. Așa. Uite cățelul ăsta. Ia să mai vedem. Așa e peste tot. Ia uite ce mare e. Deci aș fi leșinat să am așa ceva. Aș fi leșinat de bucurie, de entuziasm. Cred că m-aș fi plimbat prin tot Vasluiul cu sceptru, cu coroana, cu gentuța superbe. Da, adevărat. Începe parada! Andrei o să se dea în monstruozitatea asta de montagne rus. Oh my god!
zic Iordanu? Da. Un alt cuvânt înainte să te duci? De tot? Ia și bateria. O am pe aia neagră. Asta albă. Îmi dai și asta? Și ce vrei să-i zic puțicuței? Și am luat la Tron, am luat bilet premium. Premium Access, să vedem. 为确保你的安全，请在你的光轮摩托上坐好，并保持背部安全限制锁定。比赛中需时刻照看好年幼的蓝队使用者。一旦蓝队穿过上传管道，进入电子网络，创极速争霸赛即正式开始。你的对手将与你在电子网络上一决胜负。 Wow, cât Andrei se dă, am zis să merg la restaurant aici, da? Miroase îngrozitor. A tot felul de condimente. Aici e Andrei, cred. Cred că n-aia e, că mi-a scris că intră. Dacă nu e asta, e în următoarea și eu le filmez pe amândouă. Tan, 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 tan. Așa cum cu astea? Hai, așa zi-te și povestește-ne. Zi. Mă, a fost interesant. Nu pare recomandat, dar nu m-aș mai da acum. Mi s-a părut că a pornit foarte brutal. Prima accelerare, am simțit puțin că mi se întoarce stomacul acolo, la prima accelerare. 超极速争霸赛上传训练准备开始。 Am simțit așa, zic, mamă, mi-a fost frică să închid ochii, știi, la prima Da. chestie. După aia a fost, ori m-a obișnuit, ori a fost ok, normal. Nu m-a dat cu capul în jos la ceva. Nu? Nu. Dar prima accelerare a accelerat-o parcă prea brutal și a ținut-o mult accelerat așa. A fost neplăcut. Aia da, nu mi-a plăcut. Dar Deci ce notă îi dai? acum depinde, nu știu, nu mi-a plăcut mie prima chestie, așa. Da, zi tu foarte nota, hai lasă, nu mai fi diplomatul politic. Mergea foarte repede și nu avea timp să mă uit pe unde sânge, știi? Da, e doar de adrenalină. E doar de adrenalină, da. Nu știu, îți dau un 8. 8? Da, 8. Păi mi-a plăcut după aia. Cât a durat cursa? Foarte puțin, nu știu, instant. Eu mă gândeam că mai e și când văd că am prins. Gata, aia a fost. Lol. Mă bucur că ai am intrat încercat. cu Priority Pass-ul, am intrat până s-au unit cozile și după aia, nu știu, mai era o linie, dar era închisă cu o sfoară, am întrebat-o pe o fată de acolo dacă o să... I-am arătat cam, îmi spunea că nu știu ce îmi spunea, că vorbeam chineză și n-am apucat să îi spun așa că se dusese coada în față și am zis, mai sunt vreo 20 de persoane, lasă că stau la coadă, merge repede. Am ajuns în zona de Toy Story, dar aș vrea și eu să văd un pic decorul pe aici. Și vorbește toată lumea în chineză aici. Zici că suntem în China. E așa de frumos decorat și luminat. Asta e foarte agresiv, aparatul ăsta, te dă stânga-dreapta. Cu foarte multă tărie. Avem și noi ceva de genul în România. Dar aici văd că oamenii nu se dau pe el. Asta pare amețitor. Ăsta era ăla cu Donkey, cu măgari. Îi zicea că te învârtește tare. Mă, voi știți cum știu fetele astea să pozeze?
Rupe, efectiv. Mamă, și cum stau. Mergem la zborul lui Peter Pan. Timp de așteptare 40 de minute. Noi nu ne învățăm minte, iarăși n-am luat Premier Pass. Da, așa când vezi 40 de minute la cât ai stat până acum, deja nu-ți mai simți picioarele. Doamne, 20 de minute mai târziu și acolo deja sunt bărcile. Ce pus să-mi placă. Cursa, scurtă, dar foarte drăguță. Bye! Ziceam că nu o să mai prindem. Păi și? Nu e nimeni, păi dar apare că e temporarily unavailable. Da. Și de fapt este. Uite, Andrei, nu mai e nimeni. Uite, și acum intră în spatele nostru. Uite că sunt. Nu cred, fix asta voiam să fie ultima activitate. Ce tare! Nu? Da. Acum o să intrăm la Voyage Blue Grotto. Am prins un loc bombă. Mergem în croazieră acum la final de Disneyland. 和你们一样，我也是一个好奇的旅行者。我的旅程从推荐一只蜻蜓开始。
mai venit o dată la castel seara. Acum că am terminat excursia, mi-a plăcut foarte mult, dar foarte, foarte mult. A satisfăcut ceva în fetița interioară. A fost ceva incredibil. A fost așa, un final atât de frumos pentru activitățile de astăzi. Fix așa vizualizam activitățile la Disney. Așa, de fetițe și de prințeze și... A fost foarte frumos, m-a umplut de serotonină și de fericire. Am intrat fără să vrem la o activitate în castel și era puțină lume la coadă și am zis hai. Habar nu am ce este și este cu atât mai entuziasmant. Andrei, prințul meu, nu este deloc entuziasmant că suntem la castel, dar eu sunt fiartă. Deci sunt fiartă opărită. Wow! 公主们的勇敢故事。现在，这个经典的字眼再次为我们打开了一扇通往图。啊！这你不能用闪灯，闪灯没有用闪光灯。你买什么灯？Ah, ce frumos e! Doamne, ce frumos e! Mamă, ce mă dor picioarele! Ni hao! Ni hao! 谢谢! 有个善良的女孩，名叫白雪公主。她只有一个愿望，找到真爱。但是， Mama a băgat zăpada cântă în chineză. În chineză. Bă, e foarte frumos. Adică inclusiv faptul că e în chineză și nu înțeleg nimic. Și tot e foarte frumos. A fost foarte frumos. Deci foarte, foarte frumos. Recomand pentru fetițe. Doamne, a fost superb. Deci să te plimbi așa prin castel. Wow! Și mai avem 10 minute până la exerciții de proiecție de pe castel. Now, please enjoy Disney's Zootopia Celebration Projection. 问你一个问题，我们是好搭档吗？当然是了。每个人的心中都有一束。全都比不上有一道星光，在你的手中激荡，呼吸的灿烂，黑暗里的阳光，你是夜的骄傲，给你真的让因为你就是。
Una dintre cele mai bune zile din viața mea. Am plâns de 5 ori. A fost extraordinar. Mamă, ce aglomerație e. Ne străduim. Asta până la final, de aia. Ne străduim de 15 minute să ieșim. Mergem acasă acum. Am dat 130 de yuan și pe taxiul de întoarcere. Sper că v-a plăcut vlogul și mulțumesc de vizionare și ne vedem în vlogul următor. Am descoperit de ce a fost așa de special ieri la Disney. Era aniversarea lui Walt Disney, ar fi fost de fapt. Ar fi împlinit 104 ani și a fost ediția aniversar. Tron sau cum e? Tron. Aia luminată. Tron.